Ne urmărește un părinte sau poate chiar o persoană care își dă seama că e afectată performanța cognitivă, atenția de ecrane și ar vrea să compenseze cu un sport sau cu mai multe forme de mișcare. Ce ar merge pentru concentrare, atenție? Și atunci mi-am pus un deadline până la care să-mi fie rău. Să mă las să-mi fie rău și să fiu, și a fost foarte eliberator. Practic, punctul în care eram era unul cel mai low, zic eu, pentru că pentru mine a fost rock bottom și de acolo n-aveam decât să mă ridic ușor. Mai ales în cazul în care ai o stare de asta nu tocmai optimă pentru mișcare. Cum te mobilizai să faci în fiecare zi lucrurile astea? Ce te ajuta? Mie, personal, mi se pare mai mare realizarea decât faptul că am slăbit 40 de kilograme. Absolut. Decizia asta de a face ceva a apărut așa, gen, băi, eu nu mai pot, e mult prea rău, trebuie să fac ceva? Sau cum ai ajuns la a te hotărî că așa nu se mai poate? Mi se pare că dacă te duci și faci sportul ăsta, este... Cred că am și declarat undeva, am spus că mi se par foarte, foarte deștepți oamenii care, adică foarte bine dezvoltați și Să avem un episod. Medicul meu stomatolog face asta și ăsta e sentimentul. Mi se pare că e și un om foarte deștept, dar îl văd dincolo de performanța fizică, să vede că e foarte mult și despre mental în forma asta de mișcare. Asta. Cred că face creierul foarte multe legături acolo în cap. În afară de asta, în care ți-a mai fost greu să evoluezi? Pe mine proiectul ăsta oricum m-a transformat, efectiv, că îți înveți și limitele, adică ale corpului, dar și mentale, sau ți le depășești în unele cazuri, dar ți le și înveți. Că sunt niște lucruri pe care nu pot să le fac și nu vreau să le fac. Știi? Munca era singurul refugiu, dar și pe ăla nu mai puteam să-l mai fac. Aveam stări de depresie pe care le-am identificat foarte târziu după aia, dar cumva anxietatea asta severă mă făcea, după aia când ajungeam acasă, să nu pot să dorm de la ea, dar nici să mă ridic din pat dimineața. Și atunci era un mix. Apoi am făcut și un accident de mașină, că vin toate și am avut PTSD, aveam atacuri de panică în fiecare zi. Sau dacă ar trebui să rămâi numai cu 3 și suntem generoși, nu cu una, ci cu 3 forme de mișcare dintre astea pe care să le practici constant și între care să alternezi, care ar fi alea 3? Bine ați venit la un nou episod din seria Mișcare pentru Viață. Suntem astăzi la o conversație foarte specială pentru că astăzi facem o călătorie prin cum e să faci 30 plus de forme de mișcare, de forme de antrenament sau sport. Evident, nu sunt eu exponentul care a făcut asta, am alături de mine pe cineva care a făcut un experiment foarte mișto și anume pe Andreea Irimia. Te pup, bine ai venit la noi! Bine v-am găsit, sunt super bucuroasă să fiu aici. Eu ce să mai zic, că am aici la foi de documentare, am la întrebări despre cum este, deci aici vă arăt, astea sunt formele de mișcare pe care le-a făcut Andreea în 5 ani și abia aștept să povestim despre asta, dar înainte. Consultant și mentor în stil de viață sănătos, specializare în schimbare prin mișcare și dezvoltare personală, prin ieșirea din zona de confort. Specialist multisport, consultant în nutriție și psihologia nutriției, antrenor funcțional și creator de conținut, o să ne zici tu și unde, în jurul unui stil de viață sănătos pe platforma Think Healthy și pe Instagram și pe Substack, acolo te găsesc oameni. Da. Mai zic că trebuie să zic ca să stârnim interes aici. Deci, tu ai început ai făcut experimentul ăsta cu a încerca 30 plus forme de mișcare într-o perioadă întunecată, despre care o să te invizne și povestești. Dar, la rezultate ai reușit să pierzi 40 de kilograme. Mie mi s-a părut... Ai pierdut greutatea unor oameni. Da, un om, practic. Un om, sau jumătate de om. Un adult, da. Da, te-ai lăsat și de fumat. Și ai reușit să depășești anxietate, depresie și burnout și zicând asta, cred că am generat ceva interes, că măcar cu unele din temele astea ne luptăm. Andreea, până te invit să intrăm în povestea ta, pentru mine în episodul ăsta e foarte interesant și zic asta și oamenilor care ne privesc, faptul că noi am vorbit deja încă din episodul 1 din seria Mișcare pentru Viață, că după somn, mișcarea e a doua cea mai benefică pârghie pentru reducerea stresului, performanță cognitivă, sănătate de o grămadă de feluri. Și vreau să îmi povestești cum arăta viața ta la momentul la care te-ai îmbarcat în călătoria asta cu a încerca 30 de forme de mișcare.
să o iau așa cu începutul, că proiectul ăsta a venit ulterior, după ce mi-am schimbat stilul de viață și am făcut toate schimbările astea. Și atunci cred că mai bine ți-aș zice cum arăta viața înainte să-mi schimb stilul de viață. Pentru că e relevant. De asta e relevant că sunt acum mentor de stil de viață sănătos, pentru că am trecut prin foarte, foarte multe lucruri și știu despre ce vorbesc. Din practică, prin practica personală. Și chiar și oamenii care vin acum la consultanță la mine înțeleg toate stările prin care trec și e important că rezonez cu ei. Deci, practic, punctul în care eram era unul cel mai low, zic eu, pentru că pentru mine a fost rock bottom și de acolo n-aveam decât să mă ridic ușor, ușor. Eram într-un punct în care, după ce că fusesem supraponderală toată viața, că am fost și un copil gras, chiar dacă făcusem sport de performanță când eram mai tânără, nu conta, am fost supraponderală, dar nu așa de rău. Punctul despre care vorbesc acum, aveam 100 de kilograme. 100 de kilograme, pentru că eram emoțional foarte rău. Aveam stări de rău de la anxietate severă. Nu știam neapărat terminologia la momentul respectiv și nu știam ce am, dar știu că mă testam pe la toți doctorii și nimeni nu știa ce am, că n-aveam nimic fizic. Aveam burnout la muncă și pe testate nu așteam să mai lucrez. Lucram într-o agenție de publicitate. Ok, înțeleg. Da, exact. Empatizez. Se înțelege, da. Lucram și foarte mult și cumva munca era singurul refugiu, dar și pe ăla nu mai puteam să-l mai fac. Aveam stări de depresie pe care le-am identificat foarte târziu după aia, dar cumva anxietatea asta severă mă făcea după aia când ajungeam acasă să nu pot să dorm de la ea, dar nici să mă ridic din pat dimineața. Și atunci era un mix. Apoi am făcut și un accident de mașină, că vin toate și am avut PTSD, aveam atacuri de panică în fiecare zi. Deci low, cel mai low. Ce vârstă aveai? 28, cred. Da, cam așa. Cumva am luat decizia, pentru că nu se mai putea să mai stau acolo. Deci ăsta era punctul. În spațiul ăsta întunecat, de la supraponderalitate, la burnout, la PTSD după accidentul de mașină, la stări de anxietate și de depresie. Decizia asta de a face ceva a apărut așa, gen, băi, eu nu mai pot, e mult prea rău, trebuie să fac ceva? Sau cum ai ajuns la a te hotărî că așa nu se mai poate? Nici nu prea aveam opțiuni, pentru că eram chiar rău, doar că, într-adevăr, am luat decizia, dar n-am putut să fac ceva în direcția aia în momentul în care am luat decizia. Cumva, asta e foarte interesant, că multă lume mă întreabă, cum ai ieșit de acolo? Asta mă și gândeam, că la ce descrii nu pare că aveai multă energie psihică disponibilă și eram curios cum... Am folosit un gimmick care mi-a venit destul de intuitiv, nu știam că există în psihologie chestia asta, dar am aflat ulterior că există asta, chiar și poate poți ne spui tu mai multe ce am făcut. Aveam senzația că în momentul ăla, când știam că trebuie să fac ceva, nu sunt în stare, nu puteam, n-aveam energia necesară să mă mobilizez. Și atunci mi-am pus, era undeva prin septembrie și mi-am zis, când aș putea să am puțin spațiu mental încât să gândesc o strategie să ies de aici? În vacanța de iarnă, măcar nu mai am munca. Așa am gândit-o eu atunci. Și atunci mi-am pus un deadline până la care să-mi fie rău. Să mă las să-mi fie rău și să fiu. Și a fost foarte eliberator. Pentru că i-am permis... Ai luat din presiune. Da, am luat din presiunea de a fi bine, care era și asta, o presiune peste toată presiunea care deja exista. Și atunci am luat această decizie în decembrie, pe 20, când luăm vacanță, gata, mă pun și îmi fac măcar un plan. Și din ianuarie încep să fac ușor, ușor. Și chiar așa a fost. M-am și relaxat pentru că mi-am permis să-mi fie rău, chiar dacă mi-era foarte rău, dar mi-am permis mie să-mi fie rău și apoi, într-adevăr, mintea pe 20 decembrie a zis, ai avut destulă bandă. Da. E frumos ce ne povestești, să leagă și de ce am vorbit chiar în episodul trecut. Am avut un episod cu Alex Corneschi, care e multiplu campion, și știți, la alergare, și vorbea de cât de importante sunt obiectivele, dar la obiective merită zis 2-3 lucruri, că e greu să stabilești obiective când ești epuizat, că rețelele cerebrale care participă la stabilirea de obiective sunt unele care consumă multă energie, sunt astea prefrontale, printre alte rețele, dar astea participă mult. Deci are sens că ai zis, eu până nu mă regenerez energetic un pic, nu capăt bandă. Nu aveam de unde, nu aveam resurse. 1. Și 2, e important să avem obiective clare când ne apucăm de ceva, că e o probabilitate mult mai mare să fim motivați. Sistemul nostru nervos, ca să mobilizeze dopamină, trebuie să-i fie clar ce are de făcut. Și asta mă duce la următoarea întrebare, și anume, pe 20 ianuarie, sau când a fost momentul când ai zis, pornim, ce obiectiv ți-ai stabilit? Ce ți-ai propus?
Mi-am stabilit să mă reapuc de mișcare, care a fost importantă, pentru că raționamentul meu, fiind fostă sportivă de performanță, despre Ce-ai care făcut am făcut handbal de performanță, handbal, nu? Așa. Da. Și eu am disciplina asta și eu mai mult decât alți oameni aveam nevoie să-mi fac structura asta de ce voi face din ianuarie și atunci și mi-am pus, mă reapuc de mișcare pentru că mi este familiară măcar, dar luând în considerare toate elementele, că e important. Multă lume se reintroduce mișcarea în viețile lor, dar nu, aveam mai multe kilograme care îmi puneau presiune pe articulații. N-aveam motivație deloc. Atunci trebuie să iau ușor, nu să mă bag în mișcare. Și în contextul în care erai. Și în contextul în care eram, evident, cu câte ore lucrez la muncă, cu faptul că abia mă ridic din pat, cu toate elementele. Și mi-am ajustat alimentația. Deci astea au fost... Mișcare, alimentație. La mișcare ai avut un obiectiv mai specific decât vreau să mă reapuc de mișcare? Ți-ai propus ceva mai granular? Da, am pornit cu exerciții, cred că am făcut 2 luni de zile, ceea ce a fost foarte frustrant pentru mine și pentru un om care are atât de multă energie în mod normal, nu acum în perioada aia a vieții, dar aveam normal. Am făcut, cred că 2 luni, exerciții pentru genunchi și pentru spate. Pentru că eu am o discopatie lombară și niște genunchi afectați, tot de la handbalul de performanță, și ei erau și mai rău acum. Pentru că și stătusem și greutatea apăsau pe ei și atunci vreo 2 luni am făcut exerciții extrem de simple de reîntărire a articulațiilor. Lucru pe care recomand oricui se reîntoarce, care a pus kilograme, care e super important să vedem punctul în care suntem și ce decizii luăm pentru noi. Și apoi ușor am introdus antrenamente foarte ușoare până am ajuns la mers cu greutăți foarte ușoare. Acasă. În prima fază a fost acasă, cu exerciții ușoare. Când m-am simțit eu pregătită, mi-am făcut abonament la sală, m-am dus, aveam 3-4 antrenamente pe săptămână de tip circuit, cum mă antrenez și acum, de altfel, la sală, că așa îmi plac mie. O întrebare pe care o aveam mai târziu, Știi ce vreau să te întreb legat de asta cu acasă? Că mai ales în cazul în care ai o stare de asta nu tocmai optimă pentru mișcare. Cum te mobilizai să faci în fiecare zi lucrurile astea? Ce te ajuta? Aveai ceva, nu știu, pârghii de care să te ajuți? Pârghiile mele erau aceste obiective. Deci, practic, eu îmi pusesem obiectiv de slăbit. Da. Și atunci, în fiecare lună îmi luam măsurători. Și țineam îndeaproape și ce mănânc și toată schema asta a lucrurilor și atunci pe mine mă ținea programul. Aveam 4 antrenamente pe săptămână sau câte aveam sau chiar în fiecare zi niște exerciții. Mă țineam de ele pentru că îți stabilise și asta. Îmi stabilisem asta. Dar n-aveai zile în care să dai skip sau să zici, n-am chef, nu... Era greu, în fiecare zi era greu. Probabil că au fost, nu mi-amintesc acum exact, știu doar că a fost o perioadă foarte grea, chiar și ți-am zis, și era frustrant chiar și că fac exercițiile alea ușoare, care, repet, pentru genunchi, de exemplu, erau ridicări și așezări pe canapea. E frustrant să faci 2 luni în fiecare zi asta, că atâta poți în punctul ăla, când tu știi că puteai mai mult sau... Cred că a fost mai mult procesul ăsta de vreau să trec mai departe. Și atunci asta mă ținea. Vreau să fac mai mult, atunci trebuie să fac astea. Vreau să fac mai... Și atunci era snowballing, așa. Și simțeai satisfacție când vedeai că progresezi? Da, de la un moment dat a început să te alimenteze? Și atunci încep să și slăbesc un pic și atunci mă simțeam și puțin mai bine, că începeai să produci endorfine și atunci mă simțeam mai bine. Și cumva... Asta cu mișcarea, așa aș vrea să fie la toată lumea și am simțit-o pe pielea mea, este că odată ce îi dai un spark pe ceva ce îi place sau îi face bine corpului, că ajungem și aici de ce ar trebui să încerce lumea mai multe sporturi și de ce am încercat și eu, dacă odată ce prinde gustul ăsta, ar trebui să vrea mai mult sau să urmărească... Ca o spirală în sus. Ca o spirală în sus, da. Și atunci clar aveam și rezultate, ceea ce te ține antrenat în asta, dar efectiv începusem să mă simt mai bine. Cred că asta este mental. Eu vreau să te întreb asta mai târziu, dar te întreb acum, că se leagă de ce ai zis. După cât timp ai început să observi rezultate și în termen de estetică, slăbit, măsurători mai bune și în termen de stare de spirit? Cam după cât timp de când te-ai apucat? Cred că deja după câteva luni, aș zice 6. După câteva luni? Da, pentru că...
Ok. E greu. Îmi imaginam E o că după vreo ajustare. săptămână, 2 de început să te miști de la lipsă de mișcare complet, începuseră să după câteva Clar, luni. iar mă simțeam mai bine. Nu pot zic că eram în hăul ăla din Ok. care pornisem. Clar mă simțeam mai bine, dar cred că rezultatele fizice și psihice și emoționale, după câteva luni, 2, 3 sau 5, 6? 5-6. După 5-6. Da. Ok, că e bine, e folositor pentru E setat folositor, da, așteptări. pentru că multă lume are așteptarea asta că, hei, După m-am apucat 3 de o lună de săptămâni, mișcare și nu văd nimic. Păi, ok, poate că ai alte blocaje în corp care nu te lasă să slăbești, asta e una. E marea povestea cu slăbitul și așa, dar poate ai niște afecțiuni la care trebuie să lucrezi prima dată înainte să faci mișcare cu adevărat și atunci trebuie luate așa. Și uite, de exemplu, cele 40 de kilograme slăbite, cred că le-am slăbit în 3 ani. Ok. De asta corpul meu arată, și cu mișcare, de asta corpul meu arată ok, nu pare că am slăbit și stă carnea pe mine într-un fel. Pentru că am făcut-o așa, treptat. Mai vreau să ne dai o perspectivă aici, te întreb ceva de detaliu. Am auzit, eu am avut o greutate relativ constantă toată viața, deci nu pot să, nu știu, la persoana întâi, dar înțeleg că atunci când e multă greutate în plus, că la început se duce relativ repede, mult și repede, și după aia durează mult să progresezi. La tine așa a fost? Da, cred că în primul an am slăbit vreo 20. Aha, real. asta, ok, Da, deci adică au jumate fost, din tot a fost în primul an. Dar e o chestie. Eu deja, abia cred că în ultimii 2 ani m-am stabilizat. Ok. Care mie, personal, mi se pare mai mare realizarea decât faptul că am slăbit 40 de kilograme. absolut. Pentru că pentru un om, copil, adolescent și young adult, știi, gras, supraponderal, ca să nu folosim cuvintele astea care trigăruiesc, mă tot duceam, știi asta, eu îmi schimbasem stilul de viață, dar era greu de menținut. Exact, și mai puneai 2 kg, dacă nu mai făceam o lună mișcare sau din oarece motiv sau 2 săptămâni, iarăși mă făceam pufi. Era în continuare, pentru că, într-adevăr, metabolismul meu era un pic mai slow un pic mai lent decât al altor persoane. Și există asta, adică absolut. Există, nu e doar așa, eu am metabolismul, nu. Unii oameni procesează alimentele într-un fel. Și poți să-l accelerezi cu mișcare. Și poți să-l accelerezi, asta e. Dar la mine toată viața a trebuit să-l accelerez. Aha. Și cumva, ceea ce zic eu că s-a stabilizat corpul meu acum în ultimii 2 ani, care e târziu, ți-am zis, fac de 10 ani asta. Da. Dar abia de vreo 2 ani stau la aceeași greutate, indiferent dacă fac mișcare sau nu. Bineînțeles că eu acum mănânc sănătos, sunt foarte atentă. Deja mi este foarte s-au natural. automatizat, au devenit obicei. Cum mănânc, cum mă mișc, dar am observat că... Te mai întreb un pic, am vorbit despre mișcare care era zilnică atunci, după care acum înțeleg că ai 3-4 sesiuni de antrenament pe săptămână. Da, acum ceva din variază ăsta. Foarte mult, că fac și diverse sporturi într-o săptămână și până ajungem la experiment și la nebunia călătoria asta cu... prin 30 de sporturi. Cu mâncarea, ce ai ajustat major la început, în perioada aia cea mai low? Ce ai schimbat atunci? Am scos niște chestii, cum ar fi alimentele foarte procesate, prăjelile. Am scos atunci și eu personal, pentru că nu mă simțeam bine. Am scos făinoasele de orice fel și orezul, adică carbohidrații ăștia care erau grei. Da, nu mai mâncam dulce. Eu, de exemplu, acum nu mai consum zahăr procesat deloc, dar atunci era greu. Era un chin, încă nu lucrasem la mental și la obișnuința asta cu... Și presupun că îl foloseai să te reglezi emoțional înainte. Evident, da. Mâncam pe ascuns când eram mică și probleme din astea, de acolo veneam. Și mai am o poveste mișto legată de asta, că apropo că nu lucrasem la mental. Când am slăbit vreo 20 sau 30 chiar kilograme, trecusem printr-un episod ăsta emoțional și eram foarte trasă la față, așa, slăbisem. Se vedea că dar nu eram bine, știi, emoțional. Și toată lumea se uita la mine și, mamă, băi, Andreea, oprește-te că ai slăbit, că... Și a fost super interesant momentul ăsta că, deși mă lăuda toată lumea și îmi schimbasem toate hainele și era totul super, mă uitam în oglindă și mă vedeam gras. Pentru că nu lucrasem nici la self-esteem, nici la acceptarea noului corp, nici la nimic din astea. Asta ai făcut singură sau ai făcut terapie? Te-ai ajutat de cineva? Cum ai lucrat la mental? Eu am făcut singură, dar nu zic că asta este soluția, pentru că sunt foarte autodidactă eu ca persoană.
Și eu Ok. citesc foarte mult și exersez foarte mult. Mantra mea în viață Ești este în clubul trial and potrivit error. aici. Ok? Deci trial and error pentru mine funcționează tot timpul și mai ales când am avut perioadele alea de anxietate și mi-au zis doctorii toți, e mintea ta care îți face asta. Mhm. Pentru mine era un challenge, era o provocare. Cum adică? Dacă e mintea mea care îmi face asta, atunci tot eu pot să Ok. lucrez la asta. Și atunci am luat-o așa foarte personal, deși da, este personal, dar mi se părea că acum, de exemplu, dacă mă întrebi, poate că aș fi ajuns mai repede cu ajutorul cuiva, îndrumată. Deci, că eu am citit și foarte mult, dar mult a fost și inutil sau nu m-a ajutat și a durat mai mult poate să trec peste toată perioada de anxietate și să mă reglez și să învăț să mă reglez singură și așa. Poate dacă aș fi avut ajutor, Mergea mai dar ușor. spun sincer că acum 10 ani sau când era, Da. cum nu vorbea lumea despre lucrurile astea, Și când am pornit noi podcastul în 2019, inclusiv oameni din cercul apropiat, erau încă în spațiul ăsta mental în care credeau că dacă te duci la terapie ești nebun. Ești Sau nebun. numai Da, oamenii nebuni să da, duc la da, terapie, da. deci înțeleg că nu era un spațiu propice. și atunci am luat-o foarte în mâinile mele acolo, deși, repet, cred că acum sunt foarte multe moduri în care poți să abordezi și cu specialiști. Și sprijinul cu discuții. emoțional poate să ajute mult, că așa strict cunoașterea poți să o găsești în cărți, în podcasturi, în tot felul de contexte, dar sprijinul să fii cu cineva care te ajută să metabolizezi Da, pe mine emoții. eu aveam impresia că nu mă înțelege nimeni, pentru că real nu știam pe nimeni în jurul meu care să mai treacă prin asta și atunci n-aveam deloc de asta. Bun. Te-ai stabilizat. După cât timp ai simțit că ești la un... Adică, hai să o luăm așa, când ai început experimentul? Când a apărut gândul cu experimentul? Cred că nici nu mai știu. Oricum, slăbisem, eram ok, făcusem și cursul de nutriție pentru că vreau să știu mai multe și apoi mi-am dat seama că îmi place foarte mult zona asta. Am început să ajut și oamenii, că puneam pe blog atunci, aveam un blog, thinkhealthy.ro, care nu mai există acum, dar acolo am început să povestesc despre traseul meu. Poate îi ajută și pe alții. Și cumva eu povesteam atunci foarte mult despre sală, că asta făceam la modul... Deci după ce făceai acasă exercițiile alea, ridicările, genunchi, articulații, spate, pasul următor în relația cu mișcarea a fost sală. Da. Okay. Sală cu ceva greutăți, tonifiere, adică aveam alte obiective. Erau și de slăbire, dar erau și de tonifiere, creștere masă musculară, ardere, adică toate... mai vreau să mai slăbesc, adică mai erau încă... Dar în același timp, proiectul am pornit fix așa. Îmi zicea foarte multă lume că nu le place să meargă la sală. Aha. Primeam foarte mult feedback-ul ăsta. Ție îți place, mă, te duci acolo. Eu n-am chef. Știi? Și tot era asta. Ca și cum eu vreau să îndemn lumea că pot și ei. Da. Uite, eu am putut. Lucrez câte 12 ore pe zi și m-am dus și am slăbit și am începusem deja să vorbesc. Și atunci primeam foarte mult asta și zic, știți că sunt mai multe forme de mișcare și nu trebuie să faceți doar ca să slăbiți, nu? Eu mă duc la sală pentru că, da, am niște obiective de slăbire, da, mișcarea e frumoasă în foarte multe forme. Și ei tot ziceau, că ce-ți faci? Ce-ți faci mai mult decât, nu știu, mă duc la un fotbal, ce-ți fac mai mult? Mă duc la un, nu știu, mai zic ceva, tenis maxim, era așa pe listă, dar nu... Și am zis... Păi, eu cred că există foarte multe tipuri de mișcare și cred că o să vi le arăt eu. Adică și mie cumva vreau să-mi arăt că, există foarte multe, sunt și altele, da. Și eu am pe listă aici, o să citesc, nu știu dacă le citesc pe toate, dar... Da, alea care sporturi, hai să zicem. Deci ai avut așa, de la High Intensity Interval Training, Group Fitness, la Krav Maga, vreau să-mi zici despre asta, escaladă, squash, aquabike, rumble, care nu știu ce e, pilates reformer, crossfit, urban dance, bungee workout, nici asta nu știu cum e, tenis de masă, body combat, Brazilian jiu-jitsu, yoga, burpees, care presupun că e exercițiu, nu? Da. Așa. Calisthenics, tenis de câmp, tracțiuni negative, nu știu ce e asta, să-mi pun eu și bullet tot așa e un exercițiu, o să spun și de ce am făcut, da. De fapt, cred că știu cum e, nu când stai invers și te ridici. Da. Ok, bun. Mountain climber, kickbox, plank pad, care ce e? E o placă de lemn pe care țin eu chiar și acum antrenamente, pe care face exercițiu de planșă și mai intens. Aha, ok. Eu fac adevărate antrenamente întregi pe placa asta de echilibru. Asta. Bine. Round net. Nici asta nu știți.
Animal Flow, care am o idee ce ar fi, flotări, dans la bară, jumping rope, adică coardă, ninja sport și ballet fitness. Sunt 28 ce am eu pe listă, la care să mai adaugă, presupun că și alte. Se mai adaugă, pe astea le-am făcut în acest proiect al meu câte o lună. Câte o lună fiecare. Despre asta e vorba. Deci Bun. Astea au fost. Restul ce am mai încercat eu, am încercat tot așa ca să le zic oamenilor cum este. De exemplu, golf. N-am făcut o lună de golf. Dar pot să-ți povestesc cum este, ce beneficii are. E foarte mișto și golful, de altfel. Toată lumea e așa cu, e pentru bătrâni, dar nu e. E pentru super căpuți. interesant. Exact. Ok. Bun. Vreau să te întreb cum ai ales lista. Adică dintre toate formele de mișcare, cum ai ajuns la astea pe care le-am listat aici? Există, îți dai seama că nu le aveam în cap pe toate așa și în ordinea asta, dar cumva când am pornit, le aveam pe primele 3-4, nu mai știu. Care au fost ale? Fix în ordine. Fix în ordine, adică spuse frumos high acolo. intensity, Krav Maga, escaladă, squash, aquabike. Da. N-aveam aquabike-ul, cred că primele 4 le aveam așa. Okay. Și cum în capul meu era, dacă am făcut... Ce mi-am zis? Ok, o să ies și eu din zona de confort cu asta sau vreau să ies din zona, vreau să mă provoace și pe mine proiectul ăsta, că nu... Și e clar că m-a scos total din când... Ok, așa sunt bună la niște lucruri, dar nu la toate și atunci oricum eu am hotărât să mă duc la fiecare sport ca și cum n-aș ști nimic despre nimic și atunci să pot să învăț foarte multe. Și alegerea era destul de simplă, în sensul că dacă făceam acum un sport, un tip de mișcare care avea foarte mult cardio, să zicem, deci era foarte mult pe un tip de efort, aerob sau anaerob, următoarea lună voiam să fie ceva total opus. Ca eu să fiu complet scoasă, să-i dea cu virgulă asta. Folosesc eu expresia asta și îmi place foarte tare să o folosesc, pentru că și eu vreau să am beneficii, să fiu scoasă total și să învăț lucruri despre mine și despre că asta se întâmpla. Și atunci, de exemplu, primul a fost high intensity, antrenament pe intervale, care mi era destul de familiar că mai făcusem în grup. Și apoi următorul a fost... ce am făcut următorul? Krav Maga, de exemplu. Cum a fost aici? E un tip de artă marțială din armatele israeliene, dar sunt defensive. Deci eu mi-am dat seama că nu prea... Ba da, am făcut kickbox, stai că nu... Da, pe ăla l-ai făcut mai încolo. Mai încolo, da. Mult pe defensivă și foarte mișto de făcut, chiar și pentru femei, deși eram singura femeie de acolo, la momentul respectiv, la clasa de Krav Maga. După aia au mai venit niște fete, m-am mai împrietenit, așa m-am bucurat că au mai venit. Dar e foarte intuitiv, adică ce se preda acolo era un stil de apărare pe care îl poate învăța oricine destul de repede, poate nu într-o lună, că nu am avut timp să-mi intre în instinct, dar am învățat foarte multe. Pe care chiar îl recomand. Mi se pare că trebuie să știm să reacționăm la diversi stimuli externi. Și simți că chestia asta, după luna de Krav, te simți mai încrezătoare, te-a ajutat? Atunci, chiar și luna aia? Da, m-a ajutat și cumva îți dădea, dar e clar că n-aveai reacția, că nu ți ajunge o lună. Nu se automatizează. Asta e dezavantajul când faci doar o lună. La unele sporturi chiar nu mi-a ajuns o lună mai deloc să prind niște lucruri, dar măcar i-am înțeles esența sau ce ar presupune pentru un om să facă asta. Și atunci asta voiam. Să-ți explic, dacă vrei asta, dacă cauți asta, dacă crezi că... Păi și la ăsta specific, ce trebuie să cauți ca să alegi să mergi la Krav? La Krav Maga e foarte mult lucru cu tine și foarte mult mental, mai mult decât fizic, deși asta, uite, este unul dintre sporturi pe care l-aș recomanda să stai tu cu tine, să-ți vezi reacțiile, să-ți înveți și asta, viteza de reacție, dar și orice artă marțială pe care am încercat-o, mai ales dacă este de contact, cum este și Krav Maga, kickbox-ul, BJJ-ul, adică Brazilian Jiu-Jitsu, sunt, fiind cu partener, fiind cu reacțiile, să te mulezi pe reacțiile partenerului cu care ești în contact, te învață foarte multe despre tine. Este ceva extraordinar. Este că una e să știi tu lucruri despre tine și cum reacționezi tu așa dacă ți se întâmplă ceva și alta este când vine o lovitură. Și tu ce ai aflat despre tine la Krav, la Brazilian Jiu-Jitsu și la kickbox? Ce te-au învățat despre tine? Nu știu dacă pot să punctez exact așa niște lucruri...
Adică sunt, de exemplu, nu știu cum escalada, m-a învățat foarte tare că am un vertij, ca să nu zic frică neapărat, că nu știu frica asta, dacă era chiar frică sau... aveam vertij de înălțime. Okay. Deci aveam frică de înălțime pe care am depășit-o ulterior. La Krav Maga, dacă e să mă întorc acum... Sau la astea de contact în general, la artele marțiale cu focus pe contact, că-s curios, eu n-am făcut nimic din astea și tocmai ca un om care e prieten cu mișcarea, dar n-am făcut asta, sunt curios, tu testându-le pe fiecare câte o lună, ce ai descoperit despre tine, nu știu, că te sperii ușor, că nu te sperii ușor, că... Și nu mă refer fizic ca mobilitate, mă refer dacă ai observat ceva despre tine ca persoană în contextul ăsta. Da. Nu știu dacă eu personal am învățat asta despre mine, doar că mi-au fost întărite niște lucruri. Sau de așa. exemplu, că mi-e greu să fiu atent, n-am atenția aia la detaliu, de exemplu, la cealaltă persoană. Adică nu sunt foarte... Eram prezentă la ce fac eu și mai atentă la ce fac eu. Okay. Da. Mai mult focus pe tine, mai puțin pe celălalt. Da, exact. Ceea ce, ok, poate că e normal că n-am făcut atât de multă perioadă sport de contact. Eu am, apropo, în toate sporturile, până la un moment dat, cred că am mai scăpat aduceam instincte din handbal. Deși eu m-am lăsat de mulți ani de handbal, aduceam din sportul de performanță reflexe. Absolut. Da, dar chiar și toate. Și atunci, uite, asta de contact nu l-aveam. Ce puteam eu să controlez la handbal era cum jucam eu, cum prindeam mingea, ce făceam, ok, și cu colegele mele, dar nu de contact. Și categoria asta, Krav, Brazilian Jiu-Jitsu, kickbox, cărui fel de om i-ai recomanda, în ce context ai recomanda să meargă la genul ăsta de mișcare? Să știi că chiar aș recomanda oricui, știu că sună ciudat și clar, poate că femeile vor avea o reticență în a încerca... Tu fiind singura. Exact, la Krav Maga, da. Dar uite, la BJJ chiar eu am făcut cu foarte mulți bărbați, într-adevăr, în clasă, dar ulterior, acum anul trecut, am descoperit că există și clasă de femei, de jiu-jitsu, nu Brazilian jiu-jitsu. Okay. Sunt diferite puțin. Și m-am dus și acolo să încerc, pentru că e altfel, e altă energie, antrenoarea este și a femeie, îți explică altfel. Nu că există, pur și simplu. E altceva. E pur și simplu de asta. Deci merge pentru oricine recomandat. Și dacă uite că probabil urma să mă întreb și asta. Care mi s-a părut cel mai provocator, pentru tine, pentru mine, am întrebarea asta pe listă. Și atunci o să zic și fizic imediat, care mi s-a părut cel mai greu, dar în care am evoluat cel mai puțin a fost Brazilian Jiu-Jitsu, că tot vorbim de astea de contact. Ok. Și există, pentru că nu e fizic foarte mult, adică e mai puțin despre skill-urile fizice, cât despre capacitatea de a gândi strategic. E un șah, efectiv. Tu ziceai că Vlad a făcut și el asta, printre altele, după cum ați aflat în episodul anterior, că e exact asta, îmi spunea că e precum șahul. Da, așa l-am simțit foarte și mie, mental, eu nu știu să joc șah și atunci nu sunt nici obișnuită. Eu veneam și, ok, dăm schema, cum se face? Se aruncă așa, pui mâna pe minge așa, dai acolo sau faci așa, pui mâna aici și te întorci și te răsucești și faci asta 200 de ori până ți intră în instinct. Nu! BJJ-ul, da, ok, haide, vă puneți acum și acum încerci să ieși din priza aia. Și ești toate gândurile, efectiv, îți vin, cum, da, mor acum, mă strânge de gât, dar ce face, da, cum ies de aici? Rămâi acolo, câteodată stai în prizele alea, nu se mai întâmplă nimic pentru că nici el nu poate să avanseze, nici tu și ești ok. Cum? Scandenberg energetic. Cred. Da, asta, lăsând la o parte fizicul, care e obositor, mie de asta mi-a dat cu virgulă și n-am putut într-o lună, mi se părea, n-am prins ce trebuia aici, pentru că mi-a fost foarte nefamiliar, dar în același timp minunat. Mi se pare că dacă te duci și faci sportul ăsta, cred că am și declarat undeva, am spus că mi se par foarte, foarte deștepți oamenii adică foarte bine dezvoltați și să avem un episod. Medicul meu stomatolog face asta și ăsta e sentimentul. Mi se pare că e și un om foarte deștept, dar îl văd dincolo de performanța fizică
Se vede că e foarte mult și despre mental în forma asta de de mișcare. asta. Cred că face creierul foarte multe legături acolo în cap. În afară de asta, în care ți-a mai fost greu să evoluezi? Dans la bară. Așa. Pe care l-am lăsat... pe care l-am lăsat foarte târziu pentru că știam că este. După ce făcusem undeva pe la jumătatea proiectului Calisthenics, care pentru cine nu știe se numește Calisthenics pentru că înseamnă un corp frumos. Da. Este un sport inspirat din gimnastică, mișcările se fac la paralele, la inele și e foarte mult lucru cu corpul. Cu greutatea proprie. Cu greutatea proprie, asta am vrut să zic. Da, aici vreau să te întreb ceva, că tot ai menționat. La calisthenics, ca să te apuci, trebuie să fii deja într-o formă fizică bună? Nu. Ca în orice sport, efectiv orice sport, și inclusiv fitness-ul, că acum ne întoarcem și pentru oameni care sunt super începători, există regresie până la primul punct. Cum m-am dus și eu la calisthenics, de altfel. Ok, făcusem niște fitness, dar n-are nicio legătură. Tracțiuni tot nu pot să fac. Adică trebuie lucrat foarte targetat pe anumite elemente. Aia mă întrebam. Uite, de exemplu, eu mi-am dorit foarte tare în luna de calisthenics să pot să stau în mâini. Era un personal, știi, mai îmi puneam eu challenge-uri din astea personale. Pentru că mi se pare că îi dă corpului o anumită, și minții de altfel, un anumit câștig. Și atunci, primele exerciții pe care le făceam la calisthenics cu antrenorul meu, și o să vreau să revin la cât de important sunt antrenorii în toată povestea asta, făceam exerciții efectiv doar de mișcări scapulare. Să învăț mușchii ăștia scapulari din spate, mușchii spatelui, să învețe mișcarea aia de stat în mâini, să învețe tipul ăla de mobilitate și tipul ăla de efort. Pentru că ei nu știau și umerii la fel. Nu poți să-i pui dintr-o dată să facă să stea în mâini, pentru că e efort mult prea mare pe umeri. Care umărul de altfel are o construcție foarte complexă și o mișcare foarte 360 și atunci ea trebuie făcută. Și făceam de la antrenament la antrenament, făceam mai mult și mă ducea către a sta în mâini și am stat în mâini. Cu ajutorul lui, prima dată cu ajutorul peretelui și tot așa, dar mi-a plăcut enorm de mult că m-a luat așa. Eu i-am zis obiectivul meu și n-a zis hai să vedem cum stai sau hai să și vedem tu când ai mers la început la calisthenics ai zis, eu ca obiectiv am stau în mâini. Nu, era hai să facem o lună, hai să vedem cum e, să văd cum e, dar printre altele mi-am dat eu seama așa că aș vrea să și fac ăsta cui l-ai recomanda? În ce contexte, căror situații, unde s-ar potrivi? Calisthenics-ul este frumos pentru că e cu greutatea corpului, într-adevăr. Și uite, asemănător este Animal Flow, care poate că e cumva îmi place și mai tare pentru că aduce din elementele noastre ca animale. Și atunci eu vorbesc foarte mult despre joacă în mișcare, vorbesc foarte mult despre reîntoarcere la ceea ce suntem noi, adică că trebuie să ne mișcăm și Animal Flow duce și către mișcările astea naturale de mișcare. Deci le-ai grupa așa pe astea două împreună. Da, și atunci elemente din Calisthenics și Animal Flow sunt foarte la îndemână, oricui. Este cea mai pură formă de mișcare pe care poți să o faci, că calisthenics îți trebuie niște inele, de exemplu, dar în același timp poți să faci niște elemente de calisthenics acasă. Poate chiar recomandare înainte de a lucra cu greutăți. Pentru că este o formă... Înainte sau în același timp cu greutățile, oferă beneficii diferite astea. Ce simți fizic, cu ce simți că te-a ajutat partea asta de calisthenics și Animal Flow? Mobilitate, forță... Aș mai băga în aceeași categorie, dacă vrei să le grupăm așa, și Pilatesul. Pentru că, fundamental, în momentul în care noi nu lucrăm pe mușchi de suprafață, adică cu greutăți, sau care să implice aparate sau alte lucruri, lucrăm la mușchi de în profunzime și atunci și la întărirea articulațiilor. Foarte, foarte bine, toate trei, că tot le-am pus împreună, lucrează pe asta. Pe întărirea articulațiilor, pe întărirea tendoanelor, pentru că nu pune presiune, nu e nici cardio, totul este mult pe izometrie și atunci astea toate ajută la întărire, ceea ce... Și mușchi de profunzime și articulații, da? Da. Și tendoanele din jurul articulațiilor și alea mega importante. Și există, ce îmi place foarte mult, că există o plajă foarte mare
un range foarte mare pe care poți să te întinzi, poți să faci foarte ușor și tot să lucreze mușchii aia și atunci și poți să faci și foarte greu. Poți să evoluezi până foarte departe, ceea ce nu se întâmplă în toate tipurile de mișcare. La unele chiar e limitat așa în tipurile de mișcări. Dar pe astea, din categoria asta, mi se pare... Ok. Deci, calisthenics cu Animal Flow și cu Pilates pentru mușchii de profunzime, articulații, tendoane, range mare, poți și dacă ești la început să faci ușor, poți și dacă vrei să te super soliciți. Din astea, ai zice, pentru oamenii interesați de tonifiere și sau de hipertrofie că merg și la făcut crescut masa musculară și la tonifiere? Aici băgăm crossfit-ul la înaintare. Ia, băgăm crossfit-ul. Crossfit-ul e în top 3 preferatele mele, că așa. O să mă întreb sigur și asta. Da, zi. Deci crossfit, hai să le grupăm. Deci calisthenics, Animal Flow, Pilates sunt bune pentru ce am zis mai devreme, mușchi de profunzime, articulații, tendoane, în opinia ta, cu mult efort, sau mă rog, dacă crești dificultatea, presupun că începi să și dezvolți mușchii aia, nu doar să întărești, dar că am văzut că oamenii care fac calisthenics arată foarte bine și pare că au și forță, nu doar articulații solide. Acum, ai zis crossfit și cu ce se mai pune lângă? Fitness, presupun? Da, tot ce este legat de fitness. Da, adică sală. Da, că așa. La CrossFit la fel și CrossFit are un range foarte mare de dezvoltare, pentru că poți să faci niște elemente foarte mici, dar e foarte... La CrossFit e frumos cu totul pentru că te dezvoltă pe mai multe planuri. Are o combinație foarte bună de forță cu viteză, că ai și partea de cardio, cu viteză de reacție, cu antrenamente tip circuit care îți ard grăsimile și mentalul e foarte important în CrossFit, adică mi se pare că te formează așa, te călește într-un fel. Deci nu știu dacă l-aș băga neapărat într-o categorie, da, e fitness, clar, e cum numesc eu cea mai complexă formă de fitness, dacă vrei. Și aș mai face o categorie. Da. Pentru agilitate și joacă. Unde ce băgăm? Unde băgăm neapărat preferatul meu of all times. Ninja Sport. Ninja Sport. Care este de fapt cursă cu obstacole. Există sportul ăsta, are federație, cred. Da. În România? Da, există și în România. Ok, Ninja Sport. Suntem mai în urmă un pic, dar venim... Mai e ceva din listă care îl însoțește? Da, mai sunt RoundNet-ul, de exemplu. Ok, care în ce constă? RoundNet-ul e un joc de echipă de data asta. Cred că e singurul de echipă pe care l-am făcut. Care e un fel de volei. Ca să-i dăm să înțeleagă lumea așa ce... Cunoscut, da. Dar se joacă cu un fileu care este rotund și stă în mijloc. Da. Sau pe apă, se mai joacă și în apă, că este și plutitor și se joacă în 4 sau în 2 persoane și cu o mingiuță așa mică și deci foarte multă, agilitate și viteză de reacție, dar ăsta e de grup, spre deosebire de... zicem aici, la Ninja Sport, agilitate... Da, de ce îmi place mie Ninja cel mai mult? Este că este combinația supremă pentru mine, cel puțin. Deci Ninja aduce pentru mine tot ce trebuie să aducă un sport care să mă facă fericită pe mine. Ceea ce înseamnă că are elemente foarte... Deci are dificultatea elementelor. Da. Că la Ninja, de exemplu, treci pe inele, de pe un inel pe altul. Treci pe trapez, treci de pe un trapez pe altul, faci escaladă, deci îmbină foarte multe elemente, e foarte complex. Okay. E ca un fel de, cum se cheamă la Physical 100, dacă ai văzut, nu? Da. Așa? Doamne, nu știam că te uiți la asta. Le-am văzut ambele sezoane. Da, foarte bun. Uite, în Physical 100... Dacă n-ați văzut Physical 100 pe Netflix, beautiful. De ce mă uit și de ce mi se pare fascinantă această emisiune, apropo și de faptul că am încercat eu atâtea sporturi, este cât de mișto se văd punctele forte ale fiecărui atlet. Exact, de la fiecare sport. Se vede la ce este bun și ce îi aduce avantaj competitiv unui sportiv dintr-o anumită categorie. Mi se pare fascinant. Specific, deci contextul la emisiunea asta pentru cine vrea să o vadă e că pleacă la start 100 de sportivi și bărbați și femei din discipline diferite. Sportivi, adică... Unii dintre ei sunt campioni olimpici, național, mondial, sunt asiatici toți, e o emisiune făcută de, nu știu, Coreea. Coreeni, da. Sunt coreeni, dar oricum, deci de la bodybuilder, weightlifteri,
crossfitteri, ăsta, sanie, de toate, gimnastică. Powerman, sunt ăștia, the strongest man. Care... Da, și sunt probe și individuale, sunt probe și de echipă și sunt probe din toate disciplinele, și de forță, și de rezistență, și de agilitate, și de viteză și la final rămâne unul singur. E cine are cel mai performant fizic. Mie mi se pare că e și foarte circumstanțial, așa, e și mult noroc, pentru că poate să-ți ajungă în finală cineva care dacă se întâlnea cu altcineva la o probă nu trecea. Da. Dar cumva în mixul ăla, ce e totuși interesant la cele două ediții e că n-a câștigat niciunul foarte rapid și slab și niciunul foarte puternic și lent. Da. E mereu cineva, parcă odată a câștigat un crossfitter și odată a câștigat unul care făcea sanie și făcuse și bicicletă. Da, era parcă pompier ceva, oricum. Dar foarte range-ul foarte apropo de crossfit. Și multă forță în trenul inferior, cel puțin la primul. Da. Deci eu ce mi-am luat de acolo e asta, că extremele nu prea au câștigat niciodată, nici foarte puternici, dar lenți, nici foarte rapizi, dar slabi. Odată, doi, a mai rămas cu mine rezistența, că, cum să zic, forța explozivă sau viteza explozivă te duceau până pe la jumătatea competiției, dar în final ajungea și cine avea stamina. Da, asta, cine uite, avea rezistență. Stamina așa că... de la CrossFit, de asta și mie mi se pare foarte complex. Și... Ok, îl notăm aici. Deci forță, viteză de reacție și rezistență, stamina, notăm aici. La CrossFit și la așa. Și la Ninja e cazul. Asta, că începusem să zic, are partea asta de eficiența corpului, a exercițiilor, se lucrează foarte complex pe anumite articulații, deci poți să evoluezi foarte mult, dar în același timp are mult echilibru, ceea ce pentru mine este super important într-un antrenament. Eu mă antrenez foarte mult pentru echilibru. Ce mișto, ok. Și are joacă. E cea mai frumos să te întorci la joaca asta de copil, care eu cred că ar trebui să existe. Că fundamental unele din formele astea de mișcare noi le practicam de când eram mici, de ne urcam pe copaci, ne târam, ne tăvăleam. Dar problema este că am uitat. Mie, de exemplu, eu vorbesc foarte mult despre Ninja, tocmai pentru că aduce joaca asta. Unde să faci asta? Este o sală în București, care se numește Ninja Sport. Ok, Ninja Sport. Da, și... Da, practic, că trebuie să ai unde să exersezi lucrurile astea. Pare că e nevoie dar tot, știi, sunt multe tumbe, de exemplu, faci la antrenamente, multe, efectiv, reîntoarcerea asta la copilărie, care, real, cred că după Ninja mi-am dat seama și mai tare asta, că eu cred că oamenii, ar trebui să-și aleagă sporturi după beneficii, după ce au nevoie ei în această etapă a vieții lor. Că acum s-ar putea să-ți placă ceva sau să ai nevoie să-ți întărești, uite, articulațiile și să mergi la poate Pilates și la Animal Flow și în altă etapă poate vrei să evoluezi altfel, dar eu cred că e important să le aducă bucurie. Eu asta cred că îi va ține pe termen lung să facă și adică e demonstrat, nici n-ai cum. Că face endorfine la toate sporturile. Nu ai o stare de bine s-ar putea să-ți dea toate. Dar starea de bine care să te țină, sustenabilă, care să te țină, este dacă îți place. Știi ce mai vreau eu să te întreb cât trecem așa prin listă? Mai am o curiozitate. Pentru mobilitate, ce recomanzi? Stai că acum tot trec și eu prin listă. Dacă vrei, ți-o dau. Dacă te ajută. La fel, uite că tot avem, sigur, multe femei care o să ne urmărească. Și pentru mine. Pilates Superiformer, că sunt două tipuri de Pilates. Sigur, se poate face și Pilates normal, dar Pilates Superiformer aduce un edge, nu știu cum să-i spun, și mai un avantaj competitiv, adică este și mai bun pentru obiectivele astea și mobilitate. Yoga? Așa, urma să o pun și pe asta în categorie. Da. Și am mai făcut eu acolo aqua cycling. Da. Care, uite, aqua cycling este, sau, cycling în general, dar făcut în apă este cu atât mai bun pentru articulații, apropo că... Deci tot la capitolul articulații. Da. Întărire sau mobilitate? Adică mobilitate, la aqua cycling ai și ceva care te întinde? Nu, asta zic, nu. Îl băgăm la... La întărit. Da. Ok. Bun. Eu vreau să mă întorc la ceva. Deci la mobilitate, că eu vreau să le și grupăm așa, ca oamenii să poată să caute în episod. La mobilitate mi-am notat Pilates Superiformer, yoga,
astea sunt top pentru asta. Mi-am notat așa, la calisthenics, animal flow, pilates, întărit articulații și tendoane plus mușchi de profunzime, crossfit, fitness, forță, viteză de reacție, stamina și lucru pe mental, zici tu la crossfit. La Ninja Sport și Round Net, mai ales Ninja Sport care îți place cel mai mult, agilitate, viteză de reacție, cardio, mișcări complexe, echilibru, joacă. Astea sunt alea care dau și multă stare de bine. La astea de contact, mi-ai zis tu că descoperi lucruri despre tine, au și componenta de cunoaștere de sine și auzeam din spatele camerei că ești foarte solicitant, deci astea și cardio, presupun că lucrezi ceva în Krav, Brazilian. Nu l-aș băga la categoria cardio neapărat, no? Dar da. Ok, adică... Nu-ți crește pulsul cât e stamina. Despre care vorbeam, știi? Că trebuie deci antrenată. Rezistență, mai mult stamina. Bun, ok, bun, dacă vrem să creștem asta. Vreau să-mi zici, mai sunt unele interesante pe aici despre care aș vrea să vorbim individual. Spune-mi un pic cu escalada cum a fost treaba, că eu am un prieten care face și sunt curios să-mi descrii mai mult cum a fost pentru tine, ce ți-a dat... Ce mi-a luat, de fapt, dacă ți-a luat ceva. Da, e interesantă escalada că nici nu mi-am dat seama că m-a ajutat să scap de rău de înălțime. E super, okay. Pentru că n-am scăpat de ea sau nu mi-am dat seama că am scăpat de ea în timp ce făceam luna asta de escaladă. Și mi-am dat seama la câteva luni când făceam, nu știu, m-am urcat pe un munte și m-am uitat în jos și cumva am lucrat la ea fără să lucrez la ea, ceea ce mi se pare super interesant. Este foarte mult despre prezență. Adică o meditație foarte bună. Ce mișto! Da, eu chiar am făcut o lună cu cineva care făcea mindfulness prin escaladă și chiar asta era, adică liniștea aia de pe perete în care ești tu cu tine și n-ai cum să fii în altă parte. N-ai cum, adică te obligă să fii atât de prezent pe perete și să te gândești atât de în prezent unde pui mâna și piciorul și pentru că ai zice că ești în coardă, că asta e senzația, știi? Ești în coardă, dacă nu știi unde să pui, te lași în coardă, dar nu e așa. Tu în cap nu uiți că ai coarda aia acolo și fiecare pas, fiecare mână pe care o pui pe priză, când o pui pe priză, cum e priza, asta cred că îmi place cel mai mult la escaladă și mă întorc de multe ori și la ea, este că îți dă prezența asta. Antrenează asta la tine, ok? Da. Dar vreau să te întreb și o chestie fizică la escaladă. Cât de abil fizic trebuie să fii ca să te apuci pe grip strength, pe forță de... E la fel. Tehnic poate să se ducă oricine oricând, ceea ce e tare, că poți să te duci la orice nivel. Da. Dar de recomandat este să te duci prima dată la bouldering. Ok. Cumva. Să antrenezi partea asta, bouldering-ul fiind fără coardă, fiind pereții mai joși și poți să-ți antrenezi atât gripul cât și forța în picioare, împinsul, în antebrațe, că e mai multă forță în picioare decât în brațe, cum ar crede unii oameni la escaladă. Imaginez că contează, da. Deși e greu instinctul ăsta să nu te tragi în mâini. E greu de învățat. Asta trebuie să înveți prima dată. Să te împingi în picioare mai degrabă decât să te tragi în mâini, pentru că mâinile obosesc foarte repede. Antebrațul obosește foarte repede, da. Ok. Și bouldering-ul cum e? Diferit de ce fără coardă și te urci tot pe perete vertical? Sunt pereții puțin altfel construiți și traseele, astfel încât să te poți antrena. Bine, și se antrenează și oamenii care fac solo și se duc fără corzi pe perete. Se fac în același loc? Da, în principiu da, sunt și săli separate de bouldering. Da, cumva de ce zic și de bouldering este că dacă cineva vrea pur și simplu să vadă cum se simte pe un perete și nu are un partener de escaladă, care la escaladă trebuie să te fileze cineva, adică trebuie să ai un partener, dar sigur, poți să te duci cu antrenor. Cu un antrenor care îți explică, te filează, te coordonează. Mie mi se pare și aici important antrenorul, pentru că tu ai tendința pe perete la escaladă să nu tragi cât ai putea să tragi. Să zici, nu mai pot, mă las în coardă, gata, nu mai pot. Pentru că te lasă mâinile, te lasă capul, te lasă multe lucruri. Și atunci antrenorul e acolo, mie îmi place foarte mult, știi, senzația asta. Haide, nu te lasă să te lași în coardă. Haide, te trage mai tare, haide, pune acolo, vezi că e la ora 11 o priză albastră. Dar de asta poate să se ducă la bouldering oricine
și să încerce să vadă, măi, cam cum stau, hai să văd care e corp, poate să ducă cu prietenii, e super fan. Deci nu depinzi de cineva să te țină în coardă. Și apoi să încerci într-adevăr și escalada, care este altceva, că te duci și mai sus, sunt și altfel traseele, e și altfel mentalul, efectiv, pentru că tragi mai tare un pic, sunt diferite, un pic. Vreau să îmi spui acum, pentru cineva care, dacă tu te-ai fi apucat de una sau mai multe din formele astea de mișcare, dacă nu erai într-un spațiu bun, cu care ai fi început dintre ele? Sau dacă ar fi în rolul tău de coach sau de om care sprijină alte persoane în călătoria lor, dezvoltare personală cu mișcare. Hai să luăm trei scenarii. Primul scenariu e că vorbim de cineva care e în burnout sau e foarte obosit, trăiește și niște anxietate, nu știm dacă e încă în depresie și dacă e, oricum noi cel puțin încurajăm să ajute de un terapeut înainte de orice altceva. Da, hai să zicem că ești într-un spațiu de ăsta nu tocmai bun. Da. Multă anxietate, oboseală, din toată paleta asta de forme de mișcare, pe care să le încerce primele 2-3 sau de care să se apuce primele 2-3? Interesantă întrebare. Că aș vrea să ne gândim la tipuri diferite de public, la avataruri așa diferite. Hai să mergem prima dată la omul care trebuie să se apuce de asta de nevoie, cumva. În primul rând, poate că am putea să extindem și lista asta, că, nu știu, de exemplu, mie nu-mi place neapărat să alerg, dar o fac din când în când pentru că are anumite beneficii. Știi? E singurul moment de meditație în care nu mai gândesc nimic, că de obicei la sportul trebuie să gândesc tot felul de chestii. La alergare. Tot zicea și Vlad, continuarea meditației, el când alergă continuă meditația de pe bicicletă în alergare. Da. Deci... Dar revenind, adică putem să extindem și aș recomanda să încerce sporturi în care, sau tipuri de mișcare în care sunt conduși ori e de grup, oricare ar fi ele, ori sunt clase cu un antrenor care te ghidează pentru că în momentul în care ești down și într-un moment din ăsta în care oricum n-ai energie să te mobilizezi, e super important să te tragă cineva. Să-ți arate cineva foarte basic ce trebuie să faci. Tu să nu gândești nimic. Să ia cineva decizii pentru tine, să te ghideze. Nice. Și putem să alegem foarte multe de acolo din listă. De-aia zic, n-aș băga, n-aș alege neapărat, dar ăsta este important. Să se ducă la clase de fitness, chiar ce am zis, și la escaladă mergeți, e un antrenor, te trage, te duci cu prieteni la bouldering, adică orice nu-ți dă foarte mult de gândit. Asta 1. 2. I-aș trimite la tipuri de mișcare care aduc foarte multe endorfine și asta înseamnă să aibă cât mai mult cardio. Așa producem cele mai multe endorfine. Și nu am vorbit despre altul din topul meu 3, care este squash-ul. Squash-ul este cel mai rapid aducător de endorfine pentru mine. Bine, mai îmi place și kickbox-ul, că nici pe ăsta nu l-am menționat, că și ăla aduce. Un lucru pe care, de exemplu, kickbox-ul aduce pentru o artă marțială față de BJJ, față de Brazilian Jiu-Jitsu. Aduce deci asta, kickbox. Stamina, dat un sac, dat un partener, dat în apărătoare, știi? Deci sporturi care au foarte multă cardio în ele. Squash-ul, de exemplu, ca să înțelegi, poți să arzi până la 800 de kilocalorii într-o ședință de o oră. Asta dacă îl joci la intensitatea lui. Adică eu mă joc cu antrenorul meu la intensitatea mea, atât. Așa, dar în rest mă duc cu prietenii, care este foarte ușor de învățat squash-ul. Că dar dai cu mingea într-o perete. Sau un pedal. Sau la pedal. La pedal în 2 ore, cam 1000 și ceva de calorii. Da. Tot pe acolo. Da, ok, bun. Da, și tenisul intră aici, tenisul de masă, că mai sunt și astea pe lista mea. Atât timp cât poate să ducă fizic. Că, de exemplu, tenisul este foarte solicitant din punct de vedere al coloanei, al articulațiilor de câmp, da. Și atunci, dacă nu știi să te joci sau nu știi un pic să te joci, n-ar fi ok să te bagi, să te arunci să faci asta. Ok. În cazul oamenilor care vor să se apuce de o formă de mișcare care să le amplifice capacitatea de concentrare, că trăim în epidemia asta cu ecranele în care ni se face creierul piure
și dacă am vrea să compensăm timpul petrecut în fața ecranelor, care noi avem un episod întreg care se numește Epidemia ecranelor, în care 2 ore prezentăm studii științifice despre ce efect au astea în dezvoltare cerebrală și psihologică, hai să zicem că ne urmărește un părinte sau poate chiar o persoană care își dă seama că e afectată performanța cognitivă, atenția de ecrane și ar vrea să compenseze cu un sport sau cu mai multe forme de mișcare. Ce ar merge pentru concentrare, atenție? Eu din ce ne-ai povestit îmi iau... Da, ia. Îți dau extemporal acum. Da, stai că am zis aici cu prezența, escalada și cu bouldering-ul. Da. Altceva? Și mă întorc la Brazilian Jiu-Jitsu. Da. Asta pentru capacitate de concentrare chiar e foarte, foarte bună. Dar toate care au multă prezență, și chiar și yoga, dacă e cineva care nu știu, la yoga nu trebuie neapărat capacitate fizică atât de multă, dar e foarte grea. Da, apropo de mobilitate, cred că yoga e pe primul loc la mobilitate, că acolo e... Am trecut-o, cred. E trecută. Din fericire, așa. Deci eu mai am cu atenție aici o treabă. Escaladă, bouldering. Ai mai zis Am zis Brazilian Jiu-Jitsu. Da. Yoga. Da. Eu aici, nu știu dacă ești de acord, te întreb. Eu aș trece și astea care cer super viteză de reacție, unde nu poți să fii atent la altceva în timp ce le faci. Gen squash, paddle, volei, dacă ai cum. Că și sporturile în care n-ai cum să te gândești la altceva, ți antrenează atenția. Da, păi de asta ziceam de prezență. Că atât când prezența înseamnă că nu poți să te duci cu gândul în altă parte și ar mai intra, și aici. Și chiar și orice sport cu mingea, mi se par că intră aici, adică, cum am zis, tenis, squash, tenis de masă. Da. Motivul pentru care, de exemplu, eu nu m-am dus deși mi-ar fi foarte familiar să fac sporturi de echipă și cred că m-aș integra foarte bine, ideea proiectului meu era ca orice om care vede la mine să poată să facă mâine sportul ăla. Absolut. Și cu sporturile de echipă e mai greu, sigur. Eu mă joc volei oricând, adică nu... Te chemăm. Da, hai. Facem o echipă. Facem gașcă. Ne-ai zis cu anxietate, burnout, oboseală. Ne-ai zis cu atenție, concentrare, prezență. Ne-ai zis și cu mobilitate, pilatesul, yoga, aquacycling-ul. Hai să te mai întreb și cuiva care țintește forță. CrossFit pe primul loc. Ok. În orice caz. Uite, unul de prezență mai este și dansul la bară, apropo. Și se lucrează foarte mult și pe forță. Deși nu tragi de fiare, te urci pe fiară. Da. Cred că n-am apucat să zic că mi s-a părut cel mai greu fizic. Da? Am zis începusei să zici că ai progresat cel mai puțin la BJJ și la ăsta... Că mi-a fost foarte, foarte greu. Știam că va fi greu de când l-am dus, cred că, nu știu, luna 20 și ceva am făcut-o, nu mai știu a câta, dar am lăsat-o tocmai pentru că e foarte multă forță. Brută, efectiv, că este și contraintuitiv să te urci pe bară care este verticală, știi? Adică îți dă, ok. La fel lucrează și la, uite, capacitatea asta, pentru că iarăși prezență e, dacă nu te ești acolo și nu te concentrezi pe bara aia care oricum se învârte și ea în jurul propriului ax, adică e o întreagă... se învârte bara. Da, chiar te ajută că se învârte, de fapt. Și ce interesant. Da. Eu am văzut persoane practicând asta și am văzut că se învârteau în jurul ei, dar mă gândeam că chiar mă întrebam cum de mai au palme și piele. Exact. Ok, acum are sens să învârte bara. Deci rămâi pe ea, dar ea se învârte și atunci îți dă foarte mult și la fel. Îți creează legături neuronale efectiv doar prin practicându-l, dar și foarte multă... E un medic, Peter Attia îl cheamă, nu știu dacă îl urmărești, dacă nu, îți super recomand, că e un medic... cartea mea preferată, Longevity, da? Adică una dintre cărțile preferate. Asta a lui cred că se cheamă Outlive. Outlive. Super. Da, și el zice asta, că grip strength-ul, forța în prindere, e un indicator bunicel de longevitate. M-a pus pe gânduri, eu n-am un grip strength excepțional și m-a pus pe gânduri. După asta e ok, deci contează foarte tare să poți să faci prize pe diferite lucruri.
La și fel mi s-a și părut... mersul ăsta la mediană, în zona mediană, foarte interesant Da. ce zice el pe parte de mișcare. Și la cardio, să antrenezi zona 2 Da, și zona da. 5 sau Da. care e ultima și Da, cu zona 2 și el se uita la asta, la performanța cardiovasculară, ca la o piramidă unde zona 2 e baza și zona 5 e vârful. Și mai zicea el o chestie acolo și din ce ne-ai descris tu pare că între toate formele astea de mișcare avem din toate, să ai exerciții de forță sau rezistență, cum le numește el, exerciții cardio. De anduranță? De anduranță, de echilibru și de mobilitate. Da. Această sfântă Chiar treime vreau și eu, cumva. venisem cu gândul ăsta să zic asta. Să că le toate, împărțim așa, deci da. rezistență și ei când zic resistance training se referă la forță mai degrabă, rezistență cu greutăți, deci strength. Da. Pe de forță, ridica greutăți, împins, tras după tine, Și lucruri care îți poate cresc bine să mai forța. amintim încă o dată și femeilor că e foarte ok sau indicat să se antreneze cu greutăți. Să termin ideea asta și după aia merg la asta cu tine, că chiar am oameni în planul personal foarte apropiat și personal cu o preocupare legată de asta. Deci, Sfânta Treime, forță, cardio, rezistență cardiovasculară și echilibru mobilitate. Da. Și din ce ne-ai descris tu, avem din toate aici pe listă. Acum, până mergem la preocuparea femeilor, poate pentru eu nu merg la sală, nu ridic greutăți, vreau să vorbim despre asta. Din ce ai încercat tu, e vreunul care le are pe toate trei? Un sport, dacă ar fi să faci o formă de mișcare care are și forță, și cardio, și echilibru mobilitate? Ninja? Da. Și forță are? Da. Okay. Da. Păi, deci ia să notăm că e util. E altfel forța, într-adevăr, și uite, și crossfit-ul aș pune tot aici, că le are și crossfit-ul. Le au pe alte procente, știi? Okay. Crossfit-ul aduce mai multă forță, clar. Dar s-ar putea ninja să aducă mai multă stamina și mai multă mobilitate și mai mult echilibru decât crossfit-ul. Așa, și ai zis tu aici. M-am gândit când Ninja. citeam cartea lui Atia, chiar m-am gândit la asta, zic, băi, uite de ce îmi plăcea cumva ninja, că chiar le aduce pe toate. Ok, ce interesant, eu n-am încercat niciodată asta. Nu știam că există săli și tu zici că e și o federație de așa ceva. Da. Și poți să urmărești? Există campionate, chiar avem are antrenorul meu de ninja, niște oameni pe care îi duce la campionate mondiale, e pretty cool, da. Și seamănă cu parcurul în vreun fel? Nu, parcurul e separat. E doar doar săritul și... Sărit, agățat. Că la parcurs, faptul că se agață, să trag, să dau peste cap, îmi dădea sentimentul ăsta că are legătură cu forma asta de mișcare, dar trebuie să mă uit. Dacă vrei deci chiar... beneficii, sunt în aceeași zonă, știi? Ok, hai să mai vedem la triunghi. Parcurul, deci de forță, exemplu, nu mi se pare accesibil pentru oameni. Nici mie și ninja zici că ar fi. Da. Pentru forță, că are regresie echilibru. Până la... Ca să spun, de exemplu, când m-am dus prima dată, m-a pus să mă atârn de un trapez și eu am anumite skill-uri din handball, de exemplu, pe împins, dar n-am pe tras sau pe, nu știu, abia stăteam atârnată pe un trapez. Și mi-a zis antrenorul, la final de lună o să treci pe un trapez pe altul și eu abia stăteam, ca să înțelegi și am zis, hai mă, lasă-mă, adică am încredere în corpul meu, dar... Și antrenorul m-a antrenat luna aia atât de... Și nu m-a antrenat pe trapez. M-a antrenat pe altceva, pe circuite, pe echilibru, pe Cum arată grip. un antrenament la ninja? Foarte diferit de la unul la altul, asta spun. Așa. Că am făcut și antrenamente în care, de exemplu, veneam și eram puțin mai, nu știu, rău fizic sau mi-era puțin. Și zic, măi, n-am chef astăzi să facem nu știu ce. Și făceam echilibru în care stăteam, sau dacă m-am dus odată și cu prieteni și făceam pe plăci de echilibru, stăteam în echilibru și aruncam o minge de la unul la altul. Aha. Ca să fie fun. După aia ne întreceam pe o frânghie care era orizontală. Nu știu dacă... Deci, o frânghie prins așa, orizontal. Da. Și există un mod de a trece peste, așa, îi crede că din mâini, dar nu e din mâini. Trebuie pur și simplu să știi cum să-ți muți corpul, să-l balancezi pe o parte pe alta și treci pe bara aia. Adică poate fi și foarte fun pentru oameni, dar există regresia asta până la, nu știu, stai doar atârnat deocamdată și asta este maximul pe care tu poți să-l faci azi. Ok. Dar poți să crești foarte mult până la... fac ăia pe acolo prin sală niște chestii... Altă formă de mișcare în afară de ninja și de crossfit care le sprijină pe toate astea, cu forță, cardio și mobilitate / echilibru? Din ce ai încercat? Ar mai fi ceva?
Cred că mai sunt. Nici n-am în față așa ca să-mi dau seama de toate. Cred că putem să băgăm, de exemplu, și calisthenics-ul. Da. Și chiar și pilatesul. Pilatesul pe reformă aduce partea de forță și clar de echilibru și poate rezistența asta cardio nu e atât de... Da, poți face antrenamente de pilates și să ducă în zona aia. Dar asta pentru obiectiv de longevitate, că tot ziceai. Adică depinde bine, Peter Ati argumentează că fiecare ajută la altceva. Cardio e pentru sănătate cardiovasculară, forța, argumentul acolo e că nu ne scade mult masa musculară pe măsură ce îmbătrânim și e bine să creștem cât putem ca să avem de unde scădea, și mobilitatea și echilibrul argumentează că în momentul în care oamenii în vârstă au un accident din cauza faptului că mușchii stabilizatori și articulațiile nu mai țin, devin și mai imobili și aia e linie dreaptă către deteriorare. Hai să vorbim și despre treaba asta cu exercițiile de forță în cazul femeilor și sunt curios și cum le-ai trăit tu, dar și dacă poți să povestești din experiența clientelor. Apare des argumentul ăsta pe care eu l-am auzit, că eu nu fac sală, că nu vreau să mă umflu, nu vreau biceps, triceps, nu știu ce mari. Mie mi-a plăcut un argument al lui Andrew Huberman foarte mult, care a zis, noi am vrea să punem masă musculară așa, să mergi odată la sală, faci de 3 ori, ți s-a umflat mâna și îți rămâne așa. Mamă, ce ne-ar plăcea. Asta este argumentul suprem. Eu când le aud zic, nu mâncați destulă proteină. Nu mâncați, punct, ca să faci musculatura aia. Adică și sunt nutriționist, consultant în nutriție, deci hai să o verbalizăm, facem și un short sau cum Vlad, un reel din asta. Nu există un risc în a te pompa, bulcui exagerat, bărbat sau femeie fiind, dacă faci exerciții de forță o dată pe săptămână sau something like that. De 2 ori sau chiar mai de la o vârstă chiar ar trebui să facem chiar 2 cu greutăți, fie ea că e mică și chiar și asta. Nu trebuie să facem cu super greutăți ca să avem rezultate sau să ne păstrăm masa musculară. Da. Că există și overtraining-ul ăsta, pe de-o parte, dar întorcându-mă puțin, trebuie să introducem aceste antrenamente cu greutăți. Da. Pentru că odată la 10 ani tot se pierde 10% din masa musculară, sper că nu vorbesc prostii, oricum, mai ales la noi femeile, hormonal se schimbă și foarte multe lucruri și cu cât pierdem și foarte mult calciu în timp și atunci trebuie să antrenăm să ținem masa musculară. Pentru mine, poate că a fost... Eu am o memorie musculară foarte bună și, deși eram supraponderală, aveam musculatura foarte dezvoltată de când eram... când ai făcut handbal? Făceam handbal și atunci mi-a fost ușor să revin adică musculatura am avut întotdeauna. Ok. Nu cred că am făcut bulking niciodată să pun masă musculară, dar înțeleg foarte bine de ce trebuie ea și ea arde grăsimea. Deci ca să... ce bine că zici asta. Da, că mai aud asta. Măi, Andreea, zi-mi ce exerciții să fac să-mi scadă din grăsimea de aici sau de pe burtică. Aia clasică o aud cel mai des. Și asta nu există. Există doar dacă, antrenezi sigur tricepsul, că el va arde mai bine în zona aia, dar nu... Și alimentația la fel, dacă e din alimentație, în primul rând, și nu vei slăbi super targetat. Localizat. Ce mă bucur că zici. Deci ăsta e un mit. Nu e posibil să slăbești la burtă și să rămână grăsimea în rest uniformă și mi s-a părut foarte logic argumentul ăsta, eu nefiind nici medic, nici neavând pregătire în zona asta, dar împărtășim cu publicul lucruri care au sens, că mușchii consumă mai multe calorii decât grăsimea și atunci cu cât ai mai multă masă musculară, cu atât crește volumul de calorii pe care îl arzi în fiecare zi și tu poți să ai, că de-aia discuția despre a slăbi nu e neapărat cea mai potrivită, că poți să trăiești remodelări corporale în care tu poți să ai tot 50, 60, 70, 80, 90 de kilograme. Adică cântarul zici tu, când să nu luăm în considerare. Da, să fie altă compoziție. Foarte util de zis asta, că noi nu ne dorim să scadă kilogramele strict, dacă nu vorbim de a fi supraponderal sau
ceva unde, băi, clar că trebuie să și scazi în greutate, vorbim despre ce compune greutatea aia, că una e dacă ai 40 de kilograme de grăsime, alta e dacă ai 40 de kilograme de mușchi. Bun. Și dacă vrem să accelerăm, hai să adresăm și subiectul ăsta. Tu spuneai că ai un metabolism în mod natural care nu te ajuta așa mult. Cum l-ai accelerat? Sau ce s-a întâmplat? Că acum ai spus că chit că faci, chit că nu faci mișcare, în prezent, deci cam la 80 ani distanță de când te-ai apucat de treabă, rămâi la aceeași greutate și când nu mai ai consecvența pe care ți-ai impus-o în timp. Cum am ajuns aici? Păi, în primul rând, metabolismul se accelerează producând mai multă energie, adică făcând mișcare. Dar un fel de mișcare anume? Nu. Orice pur și formă simplu, de mișcare. da, chiar și obiectivul ăsta de a avea 10.000 de pași sau 8.000 de pași, minimul măcar să-l facem, este ok pentru început sau pentru accelerare. Da. Adică una e să mănânci normal și să nu faci mișcare deloc și alta e să faci un pic de mișcare și să mănânci normal. Și desigur că energia se mai produce și din alimentație, că de asta spun. Așa. Deci noi ne mișcăm metabolismul, îl accelerăm producând energie, prin mișcare și prin anumite elemente care ne aduc energie. Și de obicei astea sunt din legume, fructe, proteină, adică alimente care conțin o cantitate mare de proteină și la fel, dacă noi vrem să ardem, ne trebuie proteină. Nu vom pune mușchi, că nu mâncăm 3 grame de proteină per kilogram corp. Da. Dar ar trebui să avem proteină și o sursă de legume, pentru că vine și cu fibre. Și așa accelerăm metabolismul. La fel, metabolismul este foarte mult legat de floră și de cum ne merge microbiomul. Microbiomul este influențat de foarte multe lucruri pe care le mâncăm, dar și de stres. Și de câte bacterii avem. La rândul lui multe lucruri. Și atunci toate sunt foarte, foarte corelate între ele. Nu se poate vorbi despre De asta, cumva mi-am accelerat metabolismul și mi l-am adus prin toate lucrurile pe care le-am făcut în ultimii ani. Inclusiv somn. Inclusiv somn. Dar, de exemplu, eu personal dorm foarte bine tocmai pentru că fac mișcare și că mănânc și bine. Și că ai grijă ce mănânci. Da. Super. Și atunci asta vine destul de natural, dar și că am lucrat la nivelul de stres și de cât de sus îmi țin cortizolul. Și indicii de glicemie, că eu mănânc și destul de... Adică am grijă cum mănânc lucrurile ca să nu am spike-uri de glicemie, care și asta îți iau energia, îți dau energie pe moment. Lucru care te face să vrei să mănânci, să-ți refaci nivelul de energie sau să consumi dulciuri sau să fumezi. Îți încetinesc, la fel, spike-urile de glicemie îți încetinesc metabolismul pe termen lung dacă tu ai în continuu cortizolul, dacă l-ai ridicat tot timpul, îți încetinește metabolismul și tot așa, adică sunt... Nu știu dacă ți-am răspuns la întrebare. Mi-ai răspuns că e practic un complex de lucruri, iar nu avem o rețetă, fă asta și o să fie bine, ci e mișcarea asta constantă, chit că vorbim de mers, e a avea grijă la somn și la mâncare, somn însemnând 6-8 ore, dar somn de calitate, preferabil în același interval orar, ne zice cercetarea. Nutriția acolo nu mă pricep deloc, dar ne-ai zis fibre, adică legume din care ne luăm fibre, plus proteine, astea sunt importante. Tu ne împărtăști din experiența ta fără zahăr, mă rog, ideal fără zahăr, punct, dar mai ales procesat, fără prăjeli, fără... mâncare procesată. Aia e practic. Cu cât e mai puțin procesat, cu atât e mai bine. Da, mie mi se pare că ajustările astea, chiar și ele mici, legate de alimentație, în primul rând, dacă n-ai super obiective, cum ai zis, dacă nu e obezitate morbidă, dacă nu vorbim despre niște cazuri foarte grave, putem să ajustăm foarte, nu zice nimeni, eu nu recomand nimănui să lase total de zahăr procesat, că e greu de dus. Mai ales dacă te-ai obișnui cu el și e un proces. Nu e... Și e un proces. Eu acum, de exemplu, mă uit pe etichete, sau m-am uitat și acum știu exact ce mănânc, ce nu mănânc, dacă are zahăr, dacă nu și mi-am schimbat și în cap percepția asupra
Apropo, mie nu mi-e poftă, știi, de ceva. Pentru că nu e ceva ce mănânc, ce mai mănânc. Și atunci nu e, mamă, ce mi-e. Și am lucrat la emoțional și legătura cu zahărul, adică e un parcurs, dar puțin. Hai să-l împuținăm un pic, știi? Hai să nu mai, hai să lucrăm la, de exemplu, la nivelul de stres și la mâncatul ăsta emoțional, în terapie și cu alte lucruri și făcând mișcare. Și ca să nu-ți mai ceară corpul în continuu dulce și... Vreau să te întreb așa, după toți anii ăștia 8-10 ani de când ți-ai reluat și reconsolidat relația cu mișcarea, ce îi zice că e diferit la cum gândești acum de cum gândeai atunci? În termen de obiceiuri mentale, în termen de, nu știu, mindset, ce e diferit la tine după toate tipurile astea de mișcare încercate și după consecvența pe care ai avut-o? Pe mine proiectul ăsta oricum m-a transformat, efectiv, că îți înveți și limitele, adică ale corpului, da, și mentale, sau ți le depășești în unele cazuri, dar ți le și înveți. Că sunt niște lucruri pe care nu pot să le fac și nu vreau să le fac. Știi? Nu știu. Deci mai conștientă de propriile limite. Da. Și atunci e super important că, și de asta recomand oamenilor să încerce multe lucruri, că îți dai seama de resursele tale. Okay. Și ești foarte conștient de ele și știi ce să aplici. Și asta se aplică și în viața de zi cu zi, și în job, și în toate. Deci sunt mult mai conștientă de ce pot eu să fac, mult mai curajoasă. Și când zic curaj, nu e ăsta teribilismul ăsta, că mama aș încerca orice. Nu, aș încerca orice. Cu mai multă inițiativă, da, cu bucurie, exact, cu chef, cu bucurie, da. Și cu încredere că ți iese, că la cât ai încercat, eu mă gândeam numai să te duci la atâtea săli, să cunoști atâția oameni. Da. Deci e un exercițiu în sine. Dar chiar și oamenii te învață lucruri despre tine, știi, foarte bine, și atunci și disciplinele diferite, oamenii sunt diferiți pe discipline diferite, adică ai altfel de conversații. Și asta a fost interesant. Că unii au o mentalitate, nu știu, oamenii care fac escaladă sunt într-un fel, au o mentalitate, cei care fac BJJ aduc alte calități, alte, și doar să vorbești cu ei, să interacționezi. Numai așa, dacă aș fi stat în sală și tot aș fi învățat ceva. Deci ce e foarte important este că m-am definit în toată... Da, știu aproape totul despre mine, cred că o să mai descoper probabil în diverse interacțiuni lucruri. Asta e super diferit și cred că cel mai important e asta, că și e curajul pe care l-am căpătat. Și curajul, când zic, este și să scap de frici. Adică fricile fiind limitările astea pe care le punea mintea mea pe multe aspecte. Am scăpat de frica de înălțime, de frica de rușine. Uite, asta era una, frica de rușine. Da, rușine. Da. Să poți să faci, de exemplu, că m-am dus la dans la bară și în bustieră și în pantalonaj scurți, m-am urcat acolo și m-am filmat, și faptul că mă filmez, de exemplu, m-a ajutat la chestia asta. Dar nu intru în orice încăpere, vorbesc cu orice tip de persoană. Asta e, știi? Deschidere, dezvoltură. Da. Foarte fain. Pe care le observ ca o modificare ce a venit după ce ai făcut toate lucrurile astea. Adică nu e în firea ta să fie așa. Sunt dezvoltă, nu asta era, dar aveam toate aceste frici pe care le-am menționat și clar, și rușine, deci și ce o să zică lumea. Da. Adică și acum deja sunt în etapa în care nici măcar nu le mai spun oamenilor să facă un anumit sport pentru că... Vreau să te rog asta. Zi-mi așa, te rog, mergând spre partea de final. Vreau să te rog să-mi zici dacă tu ai putea să rămâi sau dacă ar trebui să rămâi numai cu 3, și suntem generoși, nu cu una, ci cu 3 forme de mișcare dintre astea pe care să le practici constant și între care să alternezi, care ar fi alea 3? Păi cred că am mai răspuns pe parcursul interviului la asta. CrossFit? Da. Ninja și squash. Și squash. Pe care chiar le alternez, adică mă întorc des la ele. Chiar și acum. Acum trecem la categoria grea. Pentru toți oamenii care ne privesc și or să zic că eu n-am timp decât de una și de aia am timp cu greu, care ar fi o formă de mișcare dintre toate astea pe care îi recomanda-o cuiva care nu poate să facă decât una? Sau care crede că nu poate să facă decât una? Știu ce zici. Nu cred că vreau să fac asta. Nu, chiar, știi, inițiativa proiectului și ce vreau eu este ca oamenii să încerce și să găsească ce este pentru ei. Nu este orice pentru oricine, înțeleg știi? Asta. Dar te întreb la persoana întâi, dacă ar trebui între alea 3 să rămâi tu doar cu una. Ninja, clar. Ninja, bine, ok. Da. Și cum arată practica ta curentă?
mai vreau să știu. Cum? Deci alternezi între astea 3, crossfit, squash, nu chiar, ninja? Nu, alternez, îmi schimb foarte mult. În fiecare săptămână am alte antrenamente. Cum faci? Faci în fiecare săptămână ceva forță, ceva cardio, ceva în fiecare mobilitate? săptămână am 2 antrenamente cu greutăți, Okay. care poate fi acasă, poate fi la sală, depinde cum am chef. Cât durează? Mai mult de cam 25 de minute, jumătate de oră. Eu fac high intensity cu 25. greutăți și nu ridic foarte mult, adică fac pe explozie. Mult pe explozie. 2 forță. 2 forță și cam 2, dacă mi ies chiar 3, diverse sporturi. Deci deci alternez între astea. Ok. Că unul dintre ele cu greutăți poate să fie crossfit. Eu așa le iau în considerare, să nu mai înlocuiesc, știi? Că e cam acolo. Dar când mă duc la escaladă, când mă duc la squash, când mă duc mă întorc nici nu ți-am povestit de bungee. Nu mi-ai povestit zi de bungee. Mi-am adus aminte că am fost recent, m-am întors. Bungee workout. Ce e asta? E un tip de antrenament în care ești agățat într-o coardă de tavan. Da. Și efectiv, e o coreografie așa, sari, ești în aer, efectiv. Este super interesant, pentru că tu în momentul în care ești în aer, practic în coarda aia întinsă, tu îți ții tot corpul încordat. Lucrează excelent. Da, cred pentru că abdomen, cor mai spate. ales, fix corul lucrează genial. Și asta unde se face? Sunt vreo 2 săli dedicate, adică au și... Și la astea toate, dacă vor oamenii care ne privesc să le încerce, caută pe Google, nu știu, cum i-am zis? Pentru că voiam să fie, momentan, pe Instagramul meu sunt așa toate adunate și care mai diverse. Ce bine că zici. Da. Instagramul e Andreea Think Healthy. Așa mă găsește lumea și acolo tot postez, dar sunt atât de multe filmulețe încât și n-ai buton de search, deci cumva nu le găsești, dar pentru asta, că așa, dacă tot ajungem spre final, am vrut să fie toate adunate undeva și am scris o carte. Așa, despre asta. Am fost foarte fericită să pot să pun Eu am pornit fix de la ideea de a fi undeva, toate grupate pe noptiera unui om, să-și aleagă el ce vrea. Dar e și mai mult, o carte mai mult decât despre sport. Adică, uite, acolo povestesc chiar cum a fost pentru mine, chiar emoțional și tot prin ce am trecut. Călătoria emoțională prin tot ce am trecut, că și mie mi-a fost greu să trec de la unele la altele sau mi-a fost, nu știu, bucuria pe care eu n-am vorbit neapărat în timp ce le-am făcut despre asta și de asta e cu atât mai interesantă cartea. Cred că va rezona lumea cu foarte multe aspecte. Cum o cheamă? Unde o găsim? Va fi lansată undeva la început de aprilie, o cheamă Curaj în mișcare. E publicată împreună cu editura Curtea Veche și sunt foarte emoționată, așa că va ieși, facem lansare, va fi... pentru că vreau să știe lumea și care mi-au fost antrenorii și cum a fost și a fost așa și sigur că povestesc și de tot parcursul meu și cu anxietate și cu toate, de asta zic că cred că lumea va rezona cu diverse aspecte și nu e o carte care trebuie citită doar dacă vrei să faci mai multă mișcare. Adică simt eu că mi-a ieșit bine, acum vedem. Foarte bine, foarte bine și mulțumim. Chiar când e gata, dă-ne un semn. Da. Să dăm și noi un share. Și te mai întreb, ultim gând, știu că tu ai și o comunitate pe care ai construit-o. Zi-mi un pic despre ea sau unde o găsesc oamenii dacă vor să... Păi nu, tot pe Instagram, dar am vrut să fac niște întâlniri fizice cu oamenii mei de pe Instagram sau de unde se mai adună, pe care cu comunitatea mea, pe care să-i scot efectiv la mișcare. Pentru că nu mai, tot mai aud, băi Andrei, e mișto că tu faci alea, dar noi... eu nu am chef, eu n-am cugine, eu nu am timp. Eu fac mișcare uitându-mă la tine cum faci mișcare. Da, tu știi câți oameni îmi zic asta, că e foarte mișto ce faci, dar eu nu. Da. Și atunci am vrut să-i scot la mișcare. No excuses, efectiv. Vă scot eu la mișcare o dată pe lună, am început anul ăsta, o dată pe lună, în ultima zi din fiecare lună. Deci acum se întâmplă, se numește Meet and Greet, Think Healthy. Ne întâlnim, le duc și dulciuri fără zahăr, ca să fie treaba, adică îi și îndulcesc după antrenament și vreau ca în fiecare lună să fie alt tip de mișcare. Ce mișto!
ca să și experimente. Nu știu Ei la nu ce știu. vin. Da, Asta mi s-a vrut cel mai tare, că oamenii zic că vin, dar nu știu la ce vin. Practic, și primesc eu îi detaliile anunț, după. vedeți că s-a dat drumul la înscrieri pentru luna februarie sau martie și pe cod ei vor primi un mail unde să vină și ce vom face. Sigur că mai renunță oamenii când aud ce este, dar mi se pare că, știi, se întâmplă. Facem skydiving acum? Da, pentru că există tot felul de piedici pe care oamenii și le pun. Că, eu n-aș putea niciodată să fac asta. Ăsta este un argument pentru care nu le zic. Da. Sau eu n-aș face niciodată că mi-e rușine. Știi, nu vin cu... Dar atunci... Și asta mi se pare mișto, că multe dintre ele parcă îți resetează și relația cu rușinea. Da, Mi se pare fain asta. Și eu cred că, de fapt, rușinea la mine am lucrat la ea prin faptul că le-am tot schimbat. Prin faptul că a trebuit să mă duc să vorbesc cu tot felul de oameni și de la să... început, și mereu intru într-o sală numai cu nu bărbați, știu fă nimic. Krav Maga, știi? Adică treci peste... și vezi odată, de 2 ori, de 10, de 28 de ori că nu pățești nimic. Și încep să simți asta și în restul aspectelor nu știu dacă am vieții. menționat asta, dar eu că ai zis la început despre mine că fac dezvoltarea asta prin ieșire din zona de confort. La asta mă refer, că acum am extins foarte mult ideile pe care le dau către oameni. Nu doar sporturi testez. Asta, da, testez sporturi, că this is my thing. Dar testez foarte multe lucruri ieșite din comun pe care să le încerce oamenii, nu știu, pentru că mi se pare că ajută la dezvoltare în orice fel, apropo și de rușine și de, nu știu, m-am dus să dorm la hotelul de gheață, am cercolărit, m-am dus să plantez, nu știu, tot felul de lucruri din astea care nu sunt neapărat cu mâinile, m-am aruncat de nu știu unde, cu adrenalină, fără ajută adrenalină. Super mult asta. Da. Și în continuu, eu o fac în continuu, eu nu zic oamenilor să facă asta, eu o fac că asta mi-e rolul acum în viață, dar cred că măcar cu o anumită recurență să tot încercăm să extindem, că așa e de fapt, extindem zona de confort. Ai mai făcut ceva, ai mai căpătat puțină încredere în tine. Ai tupeu, ai curajul să mai încerci ceva. Eu ce vreau să le zic oamenilor aici, că chestia asta cu zona de confort e un lucru pe care cred că l-au auzit de multe ori, aproape clișeu așa în dezvoltare personală. Noi lucrăm în cursurile pe care le face echipa Mind Architect, lucrăm cu un instrument psihometric care măsoară tipare de gândire sau mindset. Și acolo sunt 2 tipare care sunt diametral opuse, ora 12, ora 6. Ăla de la ora 6 se numește stilul evitare. Și oamenii care l-au pe ăsta puternic au tendința să, ce-ai pățit, n-am nimic. Vrei să mergem la munte? Nu, că e trafic. Deci tendința asta la avoidance. Da, și nu e doar să nu facă, e un tipar de gândire care se instalează când trăiești multe experiențe adverse, când ți-o iei fără preaviz, când sistemul tău nervos a învățat că cea mai bună cale să mă simt în siguranță e să evit. Da. Și e și cel mai defensiv tipar de gândire, că ele sunt dispuse cumva la instrumentul ăsta au participat mulți cercetători și pleacă, sau e fundamentat și în teoria lui Maslow, că în jos ai securitate sau nevoi fundament, nevoi de bază și în sus ai nevoi superioare, satisfacție, autodezvoltare, zona asta. Și ce descrii tu, cu ce face click din instrumentul ăsta în capul meu, e că mulți oameni zic, cum pot să mut energie din evitare în autodezvoltare? Că eu, făcând un voi debrief, mă regăsesc, am înțeles, da, văd asta la mine și el are un gradient. Evident, poți să ai un pic, poți să ai... E o comparație cu 14.000 de oameni care dau etalonul, e un benchmark. Și felul în care să mute energie de jos-sus, de la 6 la 12, e tocmai punându-te în situații noi, care să nu-ți fie confortabile. Asta e... Chiar și puțin să nu fie inconfortabil. Da, că unii oameni zic, da, eu călătoresc în fiecare lună în alt oraș sau ceva. Da, dar dacă e ceva ce ție îți place, nu o să te ajute să muți energie, că sistemul tău nervos nu face ceva ce e nefamiliar. Orice descrii tu, fie că vorbim de mișcare, formele astea de sport încercate, că vorbim de experiențe culinare noi, de experiențe de călătorit noi, de orice lucru care e nou, dar și inconfortabil sau neobișnuit sistemului nervos, dacă la finalul experienței elea se eliberează un pic de dopamină sau în toate cazurile neurochimicale care dau stări de bine, că e oxitocină, că este endorfine, că e serotonină, că e dopamină, antrenează sistemul nervos să asocieze activitatea aia cu plăcere și crește tiparul ăsta de gândire.
cum să zic, it's backed by science, adică ce descrii chiar funcționează și are logică de ce funcționează. Da, cumva și eu, după ce am trăit pe pielea mea, abia după aia m-am documentat să aflu, ok, eu simt pe pielea mea că s-a întâmplat merge, asta, da. s-a schimbat asta și după aia am căutat neuroscience behind it. Ce mai simt eu să subliniez din tot ce am povestit în materialul ăsta împreună e și că durează chestiile astea, adică e grozav când ne ajutăm de mișcare pentru a trăi mai bine, chit că e pentru cunoaștere de sine, chit că e pentru autodezvoltare, chit că e pentru, nu știu, curaj sau pentru scăzut credințe limitative. Din păcate durează ceva să se recableze sistemul nervos sau din fericire, depinde cum te uiți, că și la bine și la rău durează. Da. La tine am înțeles că au durat 6 luni inițial să vezi niște rezultate și după aia tu ți-ai luat satisfacție din progres, nu numai din faptul că atingeai obiective, că de la 100 de kilograme la cât îți doreai să ajungi, era o călătorie lungă. Deci e altă idee valoroasă. Nu numai că durează și trebuie să ne normăm așteptările, dar trebuie să ne antrenăm sistemul nervos să-și ia satisfacție din progres și aici se leagă frumos de ce recomanzi tu și anume ca oamenii să găsească forme de mișcare care le plac. Că dacă îți place, e o probabilitate mai mare să te ții de ea decât dacă te apuci de o formă de mișcare unde noi în episodul ăsta am zis, uite, ninja, crossfit, calisthenics sau pilates reformer, e în Sfânta Treime exerciții de forță, cardio, mobilitate și echilibru, dar dacă mie nu-mi place niciuna dintre astea, mai bine mă apuc de una care îmi place. Da, sau nu ai o sală aproape, că sunt multe elemente care contribuie la a-ți plăcea o anumită formă de mișcare, eu înțeleg. Știi ce mai vreau eu să-mi zici până încheiem? Că mai era o idee de ISO la început și n-am dezvoltat-o. Ziceai tu de importanța antrenorilor. Spune-mi un pic cum sunt oamenii din toți cei pe care i-ai întâlnit, ce trăsături aveau ăia care te-au făcut să-ți fie și dragă forma aia de mișcare versus dacă ai întâlnit antrenori unde parcă și din interacțiunea cu tine n-am chef? Din fericire, în proiectul ăsta mie am și ales, adică mi-alegeam oamenii după un research, eram acolo, dar s-a întâmplat cu unii să am extra chimie, apropo că e important și acolo cred că mi-am dat seama mai tare cât de mult contează pentru oameni. Eu adică cum ziceam, sunt mai autodidactă. Eu pot să mă adaptez, de exemplu, pe orice tip de om și atunci antrenorul mă adaptam și eu după ei, știi? Dar au fost unii cu care am avut o chimie extraordinară. Da. Care, nu știu, de exemplu, antrenorul meu de squash, care a văzut imediat cum funcționez, mi-a făcut un test la început la primul antrenament și și-a dat seama, de exemplu, că eu funcționam pe negative reinforcement la vremea aia. Adică la modul dacă țipa la mine și mă certa, eu jucam mai bine, că asta o aveam de la handbal. Odată cu luna de squash am și lucrat la ea. Dar dacă îmi vorbea frumos și zicea, hai Andreea, hai să facem, hai așa, eu nu reacționam. Și super tare. Asta mi se pare o calitate de antrenor foarte importantă. Să poată să observe ce fel de motivație. Să poată să știe cum lucrează cu mine mai departe. Și a testat asta fără să-mi zică. Mi-a zis la finalul antrenamentului, super tare, știi? Adică genul ăsta de... Dar e important, că asta spun. Dacă li se pare oamenilor că se duc la un tip de mișcare, oricare ar fi el, și antrenorul nu există chimie sau nu le place, nu le dă un vai bun, nu îi învață chestiile pe care vor să învețe, nu ia ușor, nu-i acomodează în tipul ăla de mișcare, mi-aș dori din tot sufletul să nu renunțe la mișcare. Da, să nu renunțe la mișcare sau la tipul ăla de mișcare sau la mișcare în general, că se întâmplă și asta. Am fost la un antrenor personal, nu mă mai duc la sală niciodată că a fost nasol. Da. Și atunci să caute mai degrabă tipul de mișcare, dar și oamenii potriviți pentru asta, că există, așa cum există psihoterapeuți pentru toată lumea și pe toate, la fel există și antrenorii care ne dau plăcerea asta de a face mișcare. Superb! Mulțumesc din inimă, mi-am notat o grămadă. Aici mă uit, nici nu știu cât timp a trecut. Ai teme pentru acasă. Am ceva teme. Oamenii te găsesc pe Instagram cu Andreea Think Healthy. Da. Sau pe Substack, dacă vor, andreairimia.substack.com. Unde acolo ai am un newsletter Perfect. în care mai pun lucrurile pe care le fac. Comunitatea, dacă vor să vină la mișcare. Acolo pe Instagram, tot acolo le ce mișcare găsești, și ce nu. Și din aprilie, cartea Curaj în mișcare. Felicitări. În toate librăriile din România. România. Toate librăriile din România. Oameni buni, mulțumim că ați rămas alături de noi în această lungă călătorie prin 30 de forme de mișcare. Îți mulțumesc că ne-ai acompaniat și super felicitări pentru tot ce faci. Până la episodul următor, spor la mișcare, numai bine! Acesta este un material gratuit
prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.